fraților, aici rareș pe zonă. Nu știu ce să mai fac în apărarea voastră. Dar dați voi un like dacă mălica este drăguț. Ziceți dacă este drăguț sau nu. Eu zic că este foarte, foarte drăguț. Astăzi să mergem la bunica pentru prima dată. Am mai văzut că fratele meu mai mare, Alex, a fost. Dar să ziceți și acolo în comentarii dacă Pepa este drăguță. Nu e așa că e drăguță. Nu e așa că e drăguță. Da, eu nu cred că o să pot să mă joc pe PS, pentru că mi-e foarte greu să filmez cu telefonul și în timp ce și mă joc pe PS, pentru că nu am suport acolo, nu am suport de ținut telefonul, dar merg acum să-mi iau din casă. Că trebuie să-l am la mine, dacă pot să filmez ceva. Dar în rest rămâne totul bine. Așa că dacă mai vreți episoade cu mine, dați un like acolo, un subscribe, un clopoțel, să facem și noi plagul ăsta de 100.000 de abonați. Nu mai zis cu Andrei, nu-ți mai Pentru, aoleu, întuneric rău. că merg ei în braț. Ei nu merg cu tine în braț nici sâmbătă, nici duminică, că nu lucrează. Hai să vedem, stă foarte Nu bine. știu de unde ai scos pe asta, că merge Stă Andrei foarte cu bine în braț. suportul. Când el... Deci nu uitați, dacă vreți, Direct să culcă. Ești nebun? dacă vreți să mai fac așa, nu uitați să dați acolo forță rău. Că nu pot să filmez live stream-uri de Roblox. Da. Mamă, cât de tare, mă, ești nebun. Bă, cât de tare a fost să joc Roblox. Pentru prima dată în viață, ești nebun. Hai să vedem. Acesta a fost videoclipul nostru de astăzi. Sper că v-a plăcut. Dacă mai vreți, dați like, un subscribe, un topoțel. Și ne auzim data viitoare când o să mai fac eu YouTube, că poate să mă închidă Alex peste o lună, două, în beci. Sau peste câteva ore. Pa, pa! Și șpa, șpa!